Și mai faci motură prin piața centrală, pavilionul de fructe și legume. A să mergem azi așa, fără să întrebăm prețuri, ca pur și simplu a să ne uităm pe centru, așa frumușel. Uitați-vă fasulele, vedeți? Câte feluri de fasole, că nici nu știem că sunt atâtea, că vedeți? O să vă filmez și voi să vă uitați. Uitați și ridiche interesant aici este, vedeți? Frumoasă ridiche. Și perje uscate, câtele 80, 60, 100 de lei, da? Ați înțeles? Castraveți sunt, harpașică, că acolo de la deal să vin de astea crupurile, vedeți? Răsărit acolo, când eram eu mai mic, veneam și vindeam răsărit aici. De la noi, de la cotă, de la tata. Aici cândva cartofi am vândut, nu erau locuri, că venim de la 2 noaptea, prindem locuri. Acum locuri sunt, cartofi nu sunt. De-a noștri moldovenești, sincer nu știu. E cam așa să ne uităm. Noi vindem americancă, albastre, da? Amuia nu prea sunt. Iartele stăte sorturi de astea, probabil că aduse, nu știu, Valeria, Cerodeica și așa mai departe. Noroc! Mă ții minte! Sunt cartofi americancă în piață? Da, mu sunt? A unde sunt? Să mă duc să le văd. Vasile are și asta cu cheamă, Ileana. Da, unde? Mă duc să văd prețurile. Încolo ea? Nu, că eu nu mă duc să cumpăr, eu mă duc să văd prețurile. Noi avem. Mai sunt, am cam așa să vedeți cât costă americanca și albastră. Cât costă? 40 și 45 de lei, ați înțeles? Da, noi avem și noi de asta și întreb. Ați văzut prețurile la cartofi moldovenești? Așa că să nu vă mirați, ăștia sunt cartofi care costă. E că doamnele astea mă știu de când eram eu, încă avem 15 ani, venim și vindem aici cartofi, facem bani de școală, de universitate, toată vara vindem asta. Iată, anume aici în colțul ăsta. Locuri nu erau. Venim cu rutiera din sat la 2 noaptea și când se deschideu porțile, alergau toți aici, făceau ruta. Mai pe scurt, e câte o piață, azi nu prea am dispoziție eu să îmblu și filmez chiar tot. Uitați-vă și frumoasă.